Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Sicart Handmade. Astăzi voi adăuga noi flori la proiectul meu pe care l-am început cu ceva timp în urmă, și anume flori din lână împâslită, și voi adăuga flori de brândușe, flori de primăvară, în culori mov, galben, portocaliu și alb. Așa cum am promis, voi face o serie de flori din lână în cadrul acestui proiect. Fac o paranteză și vă prezint această mini vază pe care am realizat-o dintr-o cutie de tablă reutilizată și pentru care am să vă las un link în descriere. Să vă prezint lâna, am să lucrez cu lână pentru împâslit de culoare mov, de culoare galben portocaliu, iar din această lână merinos multicoloră voi alege doar nuanța de verde deschis și puțin verde închis. De asemenea, voi avea nevoie de ace, mărimea 36, 38 și 40, burete pentru împâslit sau spumă, o foarfecă de mărime medie sau mică și două bucăți de sârmă pe care le voi folosi atunci când am să realizez tulpina, și clește cu care am tăiat și care vă va fi necesar pentru a tăia sârma. Pentru început am să împăstresc lână movă, de culoare mov, pentru a realiza petalele. Practic voi realiza boboc de brândușă și pentru acest lucru am nevoie doar de lână de culoare mov ca să realizez partea superioară a florii. Pentru partea de interior voi folosi lână de culoare portocalie, iar pentru tulpină și frunță voi folosi culoare verde. De asemenea, am să mă mai folosesc de siliconul rece, silicon lichid, pentru a lipi elementele componente ale acestei flori. Eu am ales să fac aceste brândușe într-un mod foarte simplu și ușor, fără a folosi un tipar. Dacă doriți să realizați brândușe înflorite și în boboc, va trebui să faceți 6 petale din lână împăslită și să le asamblați, dar eu v-am arătat aici modalitatea cea mai simplă de a realiza acești boboci de brândușe, foarte simplu de făcut și repede. Așadar, înainte de a urmări acest video tutorial al meu, am să vă rog să nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube Sicart Handmade, să dați un like acestui tutorial dacă v-a plăcut și să-l distribuiți prietenilor dumneavoastră. Nu uitați că mă găsiți și pe pagina de Facebook, dar și pe pagina de Instagram, aronsicart.handmade. Vă doresc vizionare plăcută!